abonați. Astăzi vom face partea a doua, episodul 2 din FIFA Mobile, dar nu suntem singuri. Suntem cu Audu. cu Edi. Bun, o să facem un 1v1 cu Edi mai în curând. Da, și hai să facem un nou opening. Hai să facem un opening. Aici. Bun, deci hai aici să vedem ce ne pică. Nu ne pică. Mi-a picat ceva bun. Deloc. Ba da, e bun, poți să sabureze jucătorii cu aia. Vezi că o să-ți dau Alex. Bun, hai să vedem. Mamă, Cristiano Ronaldo. Ce bă? Nu era aici la Alexu, hai, îți dau sau nu? The match. Băi, nu pot, că trebuie să ieși de la opening. Am ieșit. Imediat. Și intră din nou la fel. Ce are, mă? Bun, deci Lady nu-i merge să-mi dea match. Deci îi dau eu. Așa. Bun. H2H. Intră în match. Ce n-ai? Stai. Stai, Pia. Hai că Pia. Deci ce jucător ai primit? Dan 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 dan. Când începe moda? Habar n-am. Gata, a început. Am dat să nu se audă muzica, pentru că poate primi copyright. Ce înseamnă? E că ceva. Poate copyright. De-am dat nu se audă nimica. Mi-ai dat tu mingea. Poate că... Te-ai făcut cam bun. Te-ai făcut mai bun. Mulțumesc pentru pas. Da, degeaba, că Hala nu reușește. Știu că nu reușește. Ți-am luat mingea? Hai, Haaland! Hai, portar. Hai, dau pas. Rașa de gol! A fost doar un gol, efectiv. Știu. Nu e ca și cum ai bătut. Da. E doar un gol, ia uite ce-i fac. Dar Raș e cel mai vechi jucător de al meu. Mamă, pe... păi ce... Pe Raș îl am de când aveam aproape toți jucătorii cu 87. De la 8-7 a venit cu 111. Nu, l-am pe Raș de când aveam toți jucătorii în afară de el cu over 87. Mamă, ce au de poartă am dat. Dun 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 dun. Am Ibrahimovic. Muller a dat pas la Haaland. Ce mă? Haaland dă pas înapoi. Ăla dă șut. Mama mia. Paparaș. Chinese. Papa. Pe ăla efectiv pe tipul ăla german Bell efectiv îl chema Clopot. Cum mă să-l cheme Clopot? Așa îl chema română. Nu e... Hai că au de poartă dacă e. Prima repriză terminată. Da, prima repriză. Bun. Am uitat cum se numea. Dun, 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 dun. David Garcia.
Mama mia. Hai, Raș! Nu. Dacă vă întrebați cu ce echipă joc cu prima echipă. Mamă, Raș! Dă pas la Muller! Muller, gol! Se poate. Muller a dat gol. Nu se poate așa ceva. Cahill. Pasul lui Haaland. Mamă, cum a sărit. Portare! Martinez! Ce... A văzut că s-a dus jucător și l-a lăsat pe jucător. Da. Dar putea și el. Hai, mă. Acum am dat. Unde-i, mă? Acolo era mingea. Nu e. Pasul lui Ibrahimovic. Aproape era pe linie. Hai, Raș. Ce? Da, cred că a fost cel mai bun șutor lui Raș. Aia era temea la șutul lui Raș. Ibrahimovic. Pasă lui Ibrahimovic. Nine. Nicio pasă. Nine. Dar tu nu prea stai bine pe apărare. Muller, care a obosit, ia mingea, dă pas și offside. Fițar Haaland. Ha! Ce bine că a fost offside. Offside. Mă, dacă nu era offside, dădeam direct gol. Aia era reacția mea la offside. Bun. Mă, ce pase lui Haaland la mingea. Cristiano Ronaldo, Ibrahimovic Onas. Pase lui De ce stă pe loc portarul? Messi. Dar abia apără Martinezul ăsta. Full time. Mai jucăm, nu se poate. Ok. Nu se poate așa ceva. Dacă vreți partea următoare, 4 like-uri. 4 sau 5 like-uri. Corect. Da, 4 sau 5 like-uri pentru partea următoare. Hai din nou meci. Poate cu alt prieten de-al nostru. Da. Poate cu The Spain facem. Dar lui s-a resetat tot contul de FIFA. Și mie la fel. Da, tu te-ai făcut din nou pro, dar el nici nu mai joacă. Dar poate îl convins să joace din nou. Hai că ți-am dat. Acum. Efectiv, de la 100 nu știu cât overe am ajuns ca echipa mea să coste 800 de De la 102 overe. Pe contul vechi avea 102 overe și da. o echipă cam proastă. Avea echipă cam proastă și 102 overe. De-abia ce avea 1.000.000. Și asta are mai puțin overe și e mai bună și costă 802 de milioane. Ok. Și joc cu Paris. Și am un jucător care chiar e la Paris. Da, Messi. Messi Lange. Messi e tataie. Ibrahimovic. Pase. Lui Saliba. Lui Saliba. Nu Saliba. Nu zic pe numele lui. Nu glumesc și eu. Saliba. Nu Holland. Nu Holland. Ma. Campos. Cum îl cheamă. Pase lui Mai bine, Ibrahimovic. mai bine îl chema David pe Campos. Au de poartă. Ibrahimovic. Pase cu capul lui Militari. Muller. Pase Ibrahimovic. Pase
Offside. Fițar offside-ul, că dacă nu era offside, puteam să merg. Dar știi să dau speed. Efectiv, odată eram la Edi acasă și ne jucam FIFA și l-am primit pe Cristiano Ronaldo și am țipat foarte tare că eram fericit. Dar l-am vândut, că nu era unul bun. Nu, puteam să iau mingea pe linie. Portarul ăsta e mai bun. Da, e corner. Ce bă, cum îi lua mingea? Poate că vezi că acum o scapă din mână și intră. Vedeai. Bă, dar Messi nu prea face nimic în echipa ta. Păi da, fiindcă nici eu nu prea dau pase. Da. Uite, asta era o pasă bună pentru el. Offside. Uite, l-am văzut pe Messi și pe Ronaldo. Pepe, papu, papi. Ronaldo. S-au băgat o grămadă de jucători pe Cristiano Ronaldo, mă. Jo Felix, pasul lui Cristiano Ronaldo, Messi, gol! Primul gol al tău din jocul ăsta. Nu am mai dat încă vreo 5 goluri cu Messi. La ce gol frumos! Cu stângul. Păi da. Messi și stângaci și dreptaci. Crezut că vrei să zici că e stângaci. Nu și dreptaci. Ia ambele Messi ca Ronaldo. Ce mai au jucători foarte dreptaci? buni? Tu ești de dreptaci. Și eu la fel sunt dreptaci. Jucătorii care sunt foarte buni sunt ambele. Ibrahimovic blocat. Șut. Ce șut blocat. Mamă, ce minge în față. E tras. Nu! Nu știu ce am făcut acolo, am apăsat pe șut. Eu nu mai vedeam. Eu pentru că jucătorii mei au tricou alb, eu mai devreme nu mai vedeam mingea. Nu, Holland! Ma. Mingea respinsă. Pas! A luat. Dacă trecea pe sub picioarele lui. Odată mingea a trecut pe sub picioarele la un jucător. Ronaldo! Mă, dar bine a făcut jucătorul tău că mi-a blocat pasul pentru că dădeam pas la nimeni. Dacă nu... Bine, mă! Bine, bă! Nu, dacă mai dau un gol în ultima secundă sunt cel mai tare. Asta ce e, a doua repriză? Nu e prima. Nu e a doua. Nu mai știm reprizele noi. Dar nici nu puteam să vedem minutele. Cum ar fi fost în FIFA Mobile, un meci să dureze 2 ore, ca în viața reală. Cum ar fi fost? Shoot! Corner. Bun. Ce? Șut blocat. Ce s-a aruncat Joao Felix? Hai, Raș! Lui Raș, pas. De Kuiper ia mingea. Pase lui Cristiano. Cristiano dă pas la Beladularabi sau cum îl cheamă. Shoot! Ce? Unde-i dau mă mingea? Lina. Le-am dat la oameni în cap. Sali baba baba. Sali baba baba. Nu, Holland! Ora și gol! Nu știu ce ai. Apasă mai repede pe ecran ca să mai avem timp de meci. Dar doar la meciuri cu boți. Merge aia ca să avem... Mamă, Messi acolo era să dau și o bombă. Bombarda Rusia cu șutul Mai ăla. jucăm încă un meci, nu se poate.
în următorul video. Dacă facem 5 sau 4 like-uri, facem partea următoare. Păi da, și mai jucăm încă un meci pe episodul ăsta. Ba nu, jucăm off-cam. Jucăm off-cam. Cam atât a fost cu episodul. Pa, pa! Zici tu.